După zeci de victime și terorizarea unei țări întregi, faimosul Unabomber a murit în celula sa în moduri dubioase la vârsta de 81 de ani. Dar haideți totuși să vedem ce, Doamne iartă-mă, a făcut de toată lumea îi sărbătorea decesul. Salutare, Phantom Crime, azi zi de traumă și astăzi vorbim despre un psihopat pe care l-ați cerut foarte mult, mai exact, The Unabomber. Ceea ce urmează să vă zic este foarte devastant, așa că vă rog frumos, spuneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Ted Kaczynski, asta este pronunțarea în poloneză, am găsit și pronunțarea de Ted Kaczynski, deci una din două, s-a născut pe 22 mai 1942 în Chicago, America. Știm extrem de puține despre copilăria lui, aparent, el fiind bebeluș, era un băiețel foarte bucuros, foarte entuziasmat de viață pe cât poți să fii la vârsta de 5-6 luni, dar la vârsta de 9 luni a avut un incident foarte grav, a făcut o alergie și din asta a dat în urticarie și a trebuit să stea în carantină timp de 10 zile. Aparent, după această carantină, Ted nu a mai fost absolut deloc ca băiețelul de dinainte. Nu mai era absolut deloc bucuros și s-ar putea ca ăsta să fi fost momentul care i-a schimbat toată viața și l-a transformat într-un psihopat. La școală, el era un băiat extrem de deștept. În clasa a 5 avea un IQ de 167, număr foarte apropiat de IQ-ul lui Einstein. Doar că Ted era în clasa a 5-a. Pentru că era considerat un geniu, a și sărit 2 clase și era cel mai mic de vârstă dintre toți colegii lui, motiv pentru care era extrem de dat deoparte, era foarte antisocial și nu avea prieteni absolut deloc. La vârsta de 15 ani a absolvit liceul. Colegii lui au spus despre el, citez, el nu era văzut ca o persoană, ci ca un creier umblător. La vârsta de 16 ani, în 1958, a fost admis la Harvard și din nou se simțea dat pe din afară din cauza că era atât de tânăr. Și acum, un alt lucru care s-a întâmplat la această facultate, el a luat parte la un experiment, la un studiu de caz, să-i spunem așa. Acest caz era condus de un profesor pe nume Henry Murray, care a lucrat în trecut pentru CIA și scopul acestui studiu de caz era să reușească să controleze oamenii, să îi spele pe creier prin a-i denigra și prin a-i pune sub un stres extrem de mare. Și ca să-l ajute la acest studiu de caz, se folosea de aceste substanțe psihedelice care erau complet ilegale. Aceste sesiuni de experimentare constau în a pune subiectul pe un scaun și ore bune în șir să fie denigrat verbal, să se țipe la el în continuu și toate astea până când subiectul izbucnea de nervi. Tot lucrul ăsta era filmat și după toată filmarea era pusă în continuu ore bune în șir ca să îl facă pe acest subiect să fie din ce în ce mai stresat și astfel să îi poată controla mintea. Ted a fost supus acestor experimente, bine, a fost voluntar, dar a fost supus acestor experimente timp de 3 ani de zile cât a stat la Harvard și dacă aceste experimente au fost motivul pentru care Ted s-a transformat într-un psihopat, este o întrebare la care nimeni nu poate să ne răspundă. Plus că oamenii nu aveau să păteze numele acestei universități. La vârsta de 20 de ani a absolvit această universitate cu o diplomă de licență în științe umaniste. A continuat să meargă la o altă universitate din Michigan la 20 de ani, iar după 5 ani de zile a absolvit cu un master și 3 ani mai târziu cu o diplomă de doctorat. Am înțeles ideea, un om extrem de inteligent, un geniu dacă vreți să-i spuneți. Problema este că el nu voia să meargă la această universitate din Michigan, a aplicat la alte două la care a fost admis, doar că Michigan era singura universitate care îi oferea și un job după. Acest job era să fie ca profesor de matematică, era extrem de interesat de matematică și asta a fost și perioada în care și-a cam dat seama că lumea din jurul lui nu se bucură de viață. Profesorii se duceau la joburi doar pentru bani și studenții nu erau entuziasmați să fie la universitate. Ce trezire la realitate! Cred că în viața mea, dacă am văzut 5 oameni care se bucură să meargă la o școală, să meargă la o universitate, e mult. Deci da, el văzând toate lucrurile astea, s-a gândit, da, oamenii ăștia nu se distrează în viață, nu se bucură că merg la o facultate, nu se bucură că pot învăța lucruri în viață să devină oameni mai buni, așa că singura noastră soluție este să îi ucidem. Planul lui măreț era de fapt să se ducă în mijlocul pustietății, să scape de orice are legătură cu tehnologia și da, mă refer până și la apă curentă, să aibă cel puțin o armă la el și să se ferească de societate. Nu-i plăceau oamenii. Sincer, Ted, te înțelegem, dar totuși te duci o leacă prea departe. Planul lui era să se ducă în mijlocul pustietății, să supraviețuiască cu ce are și dacă nu moare de foame, să se ducă înapoi în civilizație și să ucidă oamenii pe care îi urăște. Vreți să știți pe cine urăște Ted?
pe toată lumea. Un alt lucru despre Ted era că el era foarte speriat de faptul că avea fantezii să devină femeie. Da, să își schimbe sexul. A spus că singurul motiv pentru care ar atinge vreo femeie în viața asta ar fi să vadă cum este să fii femeie ca să se poată schimba și el. A și încercat să meargă la doctor și și-a programat o operație de schimbare de sex, dar în camera de așteptare s-a răzgândit și în capul lui s-a enervat atât de tare încât a vrut să ucidă doctorul care urma să-i facă operația. Până să ajungem la pustietate, la vârsta de 25 de ani, a devenit profesor de matematică la Universitatea din Michigan. Un profesor la 25 de ani. A trăit mizerabil 2 ani de zile în acest job, văzând oamenii din jurul lui cum nu se bucură de viață. Toți sunt pentru bani, tehnologia avansează și vedeți, vai Doamne, imediat o să ne atace roboții. Bine, vorbim de anii 1970. O să ne atace apa curentă și telefoanele care încă erau cu fir. După acești 2 ani de zile, Ted și-a dat demisia de nicăieri. Ce nu știau oamenii era că acesta nu era dream job-ul lui, ok? El voia să stea în acest job doar să își strângă bani ca să se poată muta în pustietate. Și să nu uităm că el, fiind profesor de matematică, era mult prea aproape de tehnologie. Prin 1971 a scris ultimul eseu la această universitate, în care a scris în felul următor, citez: se susține că progresul științific și tehnic continuu va duce inevitabil la dispariția libertății individuale. Și îi dau puțină dreptate aici, ok? După acest job, s-a dus frumos în pădure, era printre munții din Montana și omul meu și-a construit o căbănuță extrem de mică, fără apă curentă, fără electricitate, bineînțeles. Avea 2 geamuri, dar geamurile erau pe tavan ca nu cumva să vină cineva să uită pe geam înăuntru și a început să învețe singur cum poți să trăiești în pustietate și să descopere care plante nu sunt otrăvitoare. El este the original Bear Grylls, dacă mă întrebați pe mine, ok? Suntem în 1975, avem un bărbat de 33 de ani care este considerat un geniu. 2 facultăți, printre care Harvard, mastere, diplome, profesor de universitate, care stă în mijlocul unei păduri înconjurat de absolut nimica și mănâncă plante și animale vânate ca să supraviețuiască. Dacă vă întrebați de unde mai avea el bani, pentru că la un moment dat aveau să termine banii pe care i-a strâns în ăștia 2 ani cât a lucrat la acel job, ei bine, el se ducea în oraș cu bicicleta de câteva ori pe săptămână să lucreze cu ziua. Nu am găsit neapărat ce joburi făcea, dar mă gândesc că lucra la diferite ferme și la diferite joburi care nu au nevoie de tehnologie. Și bine, mai primea și niște bani când era ziua lui sau de Crăciun de la părinții săi. Bineînțeles că toate astea nu aveau să rămână la fel, pentru că, na, planul lui era să ducă să ucidă oameni abia după ce murea de foame în pustietate, dar a învățat singur cum să vâneze animale și să mănânce plante, știți voi, tot felul. Și problema lui în momentul de față este că el locuiește în pădure. Anii au trecut și oamenii încep să își construiască cabane în zonă pentru, știți voi, cabane de vacanță, care vor avea tehnologie, bineînțeles, înăuntru, și să nu mai zicem de faptul că tehnologia a progresat foarte mult în anii ăștia, așa că Ted se simțea constrâns să facă ceva în legătură cu asta. Eu cred că Ted și-ar fi băgat unghia în gât dacă trăia în 2024 și ar vedea că efectiv avem roboți Tesla, dar el să panica când vedea un mouse cu bilă. Pe 24 mai 1978, cineva a găsit un colet împachetat și cu timbru pe el adresat către Universitatea din Illinois. Adresa de retur era a unui profesor pe nume Buckley Christ Jr. și problema este că acest profesor nu a trimis acest pachet, a chemat paznicii de la universitate să inspecteze acest pachet și în momentul în care a fost deschis, bum, o foarte mare explozie. Acest paznic a fost rănit grav. Trebuie să înțelegeți că în momentul în care un pachet de genul explodează, foarte multe cioburi de metal, mai ales dacă se află într-o cutie de lemn, toate astea se fac cioburi și ajung în pielea oamenilor, în corpul lor. Acest paznic a fost prima lui victimă, a supraviețuit cu leziuni destul de grave, dar asta pentru că era primul pachet al lui Ted. Nu era atât de bine pregătit încât să fie fatal încă. Dacă vă întrebați de ce anume s-a trimis acest pachet către universitate, pentru că el n-a avut nicio treabă cu Universitatea din Illinois, e bine, el a trimis mai multe manifesturi de pe vremea aia, el a mai scris unul mai târziu, vorbim și despre el acușa, dar practic el a trimis aceste manifesturi către diferite universități și aceste universități au refuzat să îi publice acest manifest, în care, by the way, scria cât de mult ura tehnologia și cum universitățile au un mare impact asupra evoluției în tehnologie. FBI-ul a fost implicat. Și bineînțeles că nu s-a găsit nicio urmă de dovadă, niciun martor, nimeni nu a văzut absolut nimic, nu era nicio amprentă, până și timbrul pus pe pachet nu a fost lins. Cine ar putea face așa ceva? Următorul pachet a fost trimis un an mai târziu, în 1979. Un student din Universitatea Northwestern a găsit un pachet în cutia lui poștală și a crezut că este un cadou. Așa că l-a deschis și bineînțeles că a fost rănit grav după explozie. Din nou a supraviețuit, dar a trebuit să fie
fie dus la spital. Din nou, această universitate a primit manifestul lui, dar a fost respins și nimeni nu s-a gândit nici măcar o singură secundă că s-ar putea să fie el. Jumătate de an mai târziu, vă dați seama că Ted era extrem de frustrat pentru că primele două pachete nu au dus la rezultatul la care spera el. Victimele încă erau în viață, așa că go big or go home, Ted al nostru a pus acest explozibil, acest pachet, într-un avion. Noiembrie 1979, avionul companiei American Airlines a decolat și de nicăieri iese fum. Bineînțeles că toată lumea s-a panicat, au fost nevoiți să facă o aterizare de urgență pentru că pasagerii sufereau de inhalarea fumului și după ce s-a inspectat explozibilul, ce să vedeți, dacă ajungea la o anumită altitudine, care mult noroc că nu s-a ajuns la această altitudine pentru că a început să iasă fum de la acest pachet, atunci avea să explodeze și avea să ia tot avionul cu el. Următorul explozibil a fost dat în 1980, adresat către CEO-ul companiei United Airlines. Eu când vă zic că omul ăsta ura tehnologia, mă refer că el ura până și o mașină, avioane, motociclete, tot ceea ce necesită electricitate, nu. CEO-ul acestei companii a supraviețuit, dar din nou a avut leziuni foarte grave și după două universități și două atacuri la adresa companiilor aeriene, FBI-ul era 100% dedicat să găsească acest psihopat. Astfel, el a primit denumirea de Unabomber. Dacă vă întrebați de unde vine această denumire, ei bine, primele două litere, UN, vin de la Universities, A-ul vine de la Airlines și Bomber vine de la Bomber. Un alt factor care a băgat FBI-ul în ceață era că toate materialele folosite în acest explozibil erau materiale comune găsite peste tot. Deci nu aveau cum să găsească niciun indiciu acolo. El voia să se asigure că autoritățile știu sigur că toate aceste atacuri au fost conectate una de alta și la fiecare pachet se semna cu două litere. Care vine de la Freedom Club sau în română Clubul Libertății. Și în caz că oamenii mei nu vedeau aceste două inițiale, la locurile în care au fost lăsate câteva dintre pachete, a și făcut grafitiuri cu aceste două inițiale. Un an mai târziu, o altă cutie găsită la o universitate din Utah au reușit să o dezamorseze și a continuat pentru următorul an, unde a mai trimis încă două pachete, din nou persoane grav rănite și doar faceți un exercițiu de imaginație. Găsiți un pachet undeva la voi, în fața ușii, nu contează, îl găsiți în poștă și efectiv îl luați în mână și în momentul în care îl deschideți, bubuie în mâinile voastre sute de cioburi în piele pe tot corpul și vă rugați să mai aveți toate mâinile și picioarele. Până în punctul ăsta, FBI-ul a creat un profil pentru cine credeau ei că este psihopatul. Vreți să știți cum suna acest profil? Vorbim despre un om singuratic, extrem de deștept, urăște tehnologia, bineînțeles, și e foarte bun la matematică. 10 din 10 FBI. De ce nu l-ați prins mai devreme? După ce acest profil a fost făcut public, Ted s-a panicat și timp de 3 ani a stat liniștit. Până în 1985, când alte 4 pachete au ajuns la universități și companii care se ocupă cu tehnologia, să spunem așa, magazine în care se fac computere și tot felul. Una din victime și-a pierdut 4 degete și vederea și ultimul pachet trimis din 1985 era un pachet mai special, să spunem așa, se numește bombă cu fragmente de cuie, care dacă nu vă dați seama, da, avea 10 de cuie în această bombă, iar în momentul detonării, ele vin proiectate în aer cu o viteză extrem de mare și direct oriunde apucă, ok? Oriunde apucă. Acest pachet a fost deschis de un bărbat pe nume Hugh Scruton, un proprietar al unui magazin de computere și asta a fost și prima victimă a lui Ted care a fost lăsată fără suflare. Vă puteți imagina să deschideți un pachet și de nicăieri sar 10 de cuie în aer direct în corpul vostru? 2 ani mai târziu, un alt lucrător de la un alt magazin de computere a găsit un pachet care la detonare sute de cioburi de obuz, adică acele cioburi de metal din explozibil, au fost înfipte în corpul lui. 200 în total și așa a ajuns să-i fie nervii din mâna stângă deteriorați și să nu și-o mai poată mișca. Asta a fost și prima dată când un martor a ieșit în față să spună că a văzut persoana care a lăsat acest explozibil în parcare, pentru că a fost găsit în parcare, ok? Și practic s-a făcut o descriere și s-a făcut un portret robot. Avem un om cu ochelari de soare și o glugă. Avem portretul robot și un Ted Kaczynski care are un morcov în fund, așa că timp de 6 ani de zile s-a oprit din a mai trimite vreun pachet, din a mai încerca să oprească oamenii să folosească tehnologie. 6 ani de zile în care el și-a perfecționat modalitatea prin care confecționa aceste pachete și le făcea în așa fel încât să se asigure că lasă victimele fără suflare. În acești 6 ani de zile, FBI-ul a încetat să mai investigheze cine este acest Unabomber pentru că au crezut că a murit. Dar stați liniștiți că în 1993, de fapt nu stați liniștiți, în 1993 un pachet a explodat fiind trimis acasă la un genetician care lucra la o universitate
publicitate și a rămas fără degete. Un alt profesor, un alt pachet a fost lăsat fără o mână, auz și vedere. Decembrie 1994, Thomas Moser, un executiv la o companie de publicitate, nu a supraviețuit. Trebuie să înțelegeți că în momentul în care acest explozibil a făcut bum, bucăți din corpul lui Thomas au sărit în aer. Efectiv, bucăți din corp, bucăți din mâini, din picioare au sărit în aer odată cu el. Jumătate de an mai târziu, următoarea lui victimă care a fost lăsată fără suflare, numele lui este Gilbert Murray, un expert în computere, a primit la fel un pachet care a lăsat corpul la fel nu prea întreg și bucăți din el au sărit în aer. Și uite așa ajungem în 1978. 17 ani de teroare pentru America întreagă, dacă nu pentru lumea întreagă în punctul ăsta, pentru că n-ai de unde să știi când un psihopat îți trimite din Honolulu un pachet cu explozibil înăuntru și FBI-ul încă nu era nici pe aproape de a-l prinde. Și faza este că nu cred că îl prindeau niciodată dacă Ted al nostru nu ar fi făcut o foarte mare greșeală. Care era această greșeală? Sincer, eu cred că el a vrut să fie prins sau avea nevoie de publicitate, avea nevoie să își ducă aceste ideologii în întreaga lume ca să convingă toată lumea să mai folosească apă curentă sau becuri în punctul ăsta. Vreți să știți ce greșeală? Ted a trimis un manifest de 35.000 de cuvinte. Ca să înțelegeți cât înseamnă 35.000 de cuvinte, eu în momentul de față am descris o disertație la facultate. Disertația mea are 15.000 de cuvinte și am 63 de pagini scrise. Omul ăsta a scris 35.000 de cuvinte. Bineînțeles că în el s-a plâns de tehnologie și soluțiile radicale pe care le-a găsit. Care erau aceste soluții? Violența. El trebuia să redreseze direcția greșită în care se îndrepta lumea. Acest manifest s-a numit Societatea Industrială și viitorul său. Manifestul a fost trimis către două companii de ziare diferite cu o singură condiție. Dacă publică acest manifest pentru toată lumea, el se va opri și dacă nu îl publică, va continua să trimită pachete. Bineînțeles că aceste companii nu voiau să publice acest manifest, nu voiau vreo publicitate negativă, dar FBI-ul le-a împins de la spate să îl publice în ziare, chiar pe prima pagină a ziarelor, ca poate cineva să îl citească și să recunoască cine ar fi putut să scrie așa o atrocitate. Când vă zic că acest manifest s-a dus în toată lumea, avem această femeie, Linda Patrick, era în vacanță în Paris cu soțul ei. Linda a citit acest manifest, era o profesoară de filozofie și după ce a citit acest manifest, se uită la soțul ei și îi spune: acest manifest pare să fi fost scris de o persoană cum ar fi fratele tău nebun care locuiește în pădure. Da, Linda era soția fratelui lui Ted. V-am zis că are un frate? Nu v-am zis. Avea un frate. Bineînțeles că soțul Lindei și-a luat inima în dinți, a contactat autoritățile, a strâns cât de multe scrisori avea de la Ted, fratele lui, și le-a dus către autorități. Și uite așa, pe 3 aprilie 1996, după 17 ani de teroare, 3 persoane care au fost lăsate fără suflare și alte 23 care au fost traumatizate pe viață, asta dacă mai au toate membrele, Ted Kaczynski a fost arestat în cabana lui. Bineînțeles că acolo au găsit materiale explozibile, 45.000 de notițe despre cum să construiești aceste pachete și un pachet care era pregătit să fie livrat. În sfârșit îl avem în arest și bineînțeles că toată lumea a început să speculeze că el este The Zodiac Killer, dar toate astea erau niște speculații, au fost negate la un moment dat de autorități și la proces a vrut să se reprezinte singur. Se credea Ted Bundy, nu? Bineînțeles că această cerere a fost refuzată, iar avocații lui au sugerat să îi facă un test psihologic. Vreți să știți ce s-a descoperit după aceste teste? Aparent, Ted Kaczynski avea schizofrenie paranoică. În momentul în care el a auzit că avocații lui voiau să îl facă să fie găsit nevinovat pe motiv, a înnebunit și a încercat să-și concedieze proprii avocați. Această cerere, din nou refuzată, și el practic nu voia să fie găsit nevinovat pe motive pentru că așa el ar recunoaște că ceea ce a făcut până acum a fost o nebunie. Dar el credea în ceea ce a făcut. El era ferm convins că ceea ce face este ceea ce trebuie pentru societate, pentru lumea întreagă și nu a vrut să pledeze nevinovat. Cu o zi înainte să meargă la tribunal pentru procesul final, Ted al nostru și-a scos elasticul de la chiloți și a încercat să își ia viața singură în celulă. A eșuat, a doua zi s-a dus la tribunal cu vânătăi în jurul gâtului și fără chiloți pe el și a fost găsit vinovat pentru 10 capete pentru transport și detonarea pachetelor și 3 capete de ucidere de gradul 1 și a fost trimis la 8 vieți consecutive în închisoare. O să vă explic pe scurt, v-am mai explicat, o să vă mai explic o dată. Practic, o viață în închisoare în America, sau depinde de stat, nu înseamnă până mori. Înseamnă undeva la 25 de ani și după 25 de ani ai dreptul la eliberare condiționată. Deci dacă tu ai 8 vieți consecutive, nu mai ai dreptul la eliberare condiționată după 25 de ani. Ar fi 25, 25, 25 ori 8. Numai că, obviously, nu o să trăiască cineva atâția ani. E și ca să demonstreze ceva în societate. A trebuit să stea în închisoare extrem
de mizerabil pentru că a văzut pe din afară cum tehnologia ia amploare și efectiv suntem inundați de social media, laptopuri, tablete, pături electrice, știți voi, tot ce necesită curent și Wi-Fi și ce mai necesită tehnologie. Da, știm cu toții că Ted își băga unghia în gât. În decembrie 2021, la 79 de ani, Ted a fost diagnosticat cu cancer, iar pe 10 iunie 2023, la vârsta de 81 de ani, Ted a murit. Aparent, el ar fi murit de cancer. Asta este ce spune Wikipedia. Dar eu, research-ul meu, am găsit că aparent și-ar fi luat viața singur, doar că autoritățile nu voiau să facă asta public. Culmea ironiei, știrea despre decesul lui Ted în ziare a fost pusă fix lângă o știre despre introducerea AI-ului în lume și ChatGPT. Conținuturile din cabana au fost vândute cu $230.000 și tot profitul a fost donat către victimele acestui psihopat, iar cabana în sine se află la un muzeu din Washington. O altă chestie care mie mi se pare destul de interesantă este că la momentul în care Ted a decedat, Elon Musk a postat online, n-am căutat să văd unde a postat, dar mă gândesc că Twitter, despre cum el este de acord cu ideologiile lui Ted Kaczynski, The Unabomber. Elon Musk, care a inventat roboții Tesla. Atât a fost acest caz! Wow, nu pot să cred, am făcut despre Unabomber! Era și timpul, era foarte, foarte cerut. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici pentru mine. Mulțumesc din suflet, eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Ted Kaczynski sau Kaczynski, The Unabomber, iar până trauma viitoare, stay safe! Nu uitați să dați like, share, subscribe.